Ei bine, iată-ne ajuns și la a doua parte a serialului Profuderin, episodul 6. Drăgășani, producătorii. E greu să spui cine a fost primul în istoria post-revoluționară a vinului, Drăgășaniu sau Știrbeiu. Evoluția acestui producător pare o adevărată lecție de istorie, care, dacă ar fi expusă, ar dilata spațiul acestei emisiuni la nivel de tânăr și neliniștit. Important este că baroana Ileana Crip Costinescu, alături de baronul Jacob Crip, au crezut în misiunea lor de a readuce Drăgășaniul pe harta de altădată, pe harta faimei, faima de a furniza vinuri pentru mesele regale, nunți, botezuri, mormântări. Acest domeniu se află în posesia familiei princiare Știrbei de peste 300 de ani. Însă după Revoluție, cei doi proprietari Știrbei, împreună cu vinificatorul neamț oltenizat, Oliver Bauer, au readus Drăgășaniul pe harta modernă a vinului. Principiile Știrbei, pariul pe soiurile tradiționale, vinificare separată pentru a scoate în evidență caracteristicile fiecărui soi în parte, accentuarea teroarului, gustul pământului. Mergând pe această direcție, putem spune că Știrbei se face vinovat de următoarele fapte. A dat crâmpoșiei valoare de soi nobil, transformând-o dintr-o țărâncuță în fată de oraș. Un fel de poveste a broscoiului, apoi invers. A făcut din negri de Drăgășani un concurent redutabil pentru fetească neagră. Că de a fost concurat de unul singur, iar soiul ăsta chiar are potențial. A pus novacul să tragă de fiare, ca să mai pună niște mușchi pe el. Astfel, pe lângă fruct și aciditate, să vină și cu o structură atletică. Alt soi cu potențial. Vinificatorul Oliver Bauer a ajuns în Știrbei prin jurul anilor 2000, atunci când inițiativa privată în domeniul vinului abia intra în clasa ajutătoare. După Crâmpoșie și Novac, Oliver Bauer s-a îndrăgostit și de Raluca, alături de care de prin 2004 muncesc pentru reconsolidarea numelui Știrbei. Trebuie să fie ceva important la mijloc. Nu știm dacă îi spune colega acasă sau draga mea la muncă. Și pentru că munca lor era reprezentată doar de vinurile de Știrbei, Oliver și Raluca au avut nevoie de un loc de joacă, o cramă proprie unde să-și făurească vinurile după propriile gusturi. Zis și făcut. În 2007, cei doi au pus bazele unei plantații, chiar vis-a-vis de Știrbei, apoi acestei crame casă, locul în care Oliver își satisface toate fanteziile. Știi cum beau spumant miliardarii? Hai să-ți arăt. Așa. Mirajul dealurilor Drăgășanilor prinde și la clasa politică. E doar una din explicațiile implicării fostului ministru al Justiției, Valeriu Stoica, în dezvoltarea propriei crame. Împreună cu soția sa, doamna Cristiana Stoica, domnul ministru a transformat moștenirea doamnei într-una dintre cele mai frumoase crame de la noi din țară. Și nu doar.
Odată ajuns pe dealul Dobrușa, ai senzația că ai aterizat într-o podgorie din Spania sau Argentina, sau că o navă extraterestră tocmai și-a schimbat funcționalitatea în unitate de procesare a strugurilor și de fermentație a vinului, adică cramă. Norocul conac cu un stil brâncovenesc care echilibrează tradițional această minune arhitecturală futuristă, că altfel crama părea că trage dealul într-o parte. Uite ce frumos e! Poftim! E și frumos aici, mai ales seara. În Drăgășani încă se povestește că un prinț își vizitat în timpul nopții aleasa inimii, dar o părăsea înainte ca soarele să răsală peste dealurile pline de viță de vie. Poate era tirist sau poate muncea de la 6 dimineața. Nu, cred că era vinificator. Se trezea la 4 ca să fie la cules. Cu ce mai este crama Vinci super originală? Sunt singurii care altoiesc în verde, adică folosesc un beatbox de Cabernet Sauvignon și niște versuri din Negru de Drăgășani. Ce face asta? Păi următorul lucru, îți oferă ție producție din primul an. Mai trebuie să stea 2 zile la soare. Doamnelor și domnilor, publicitate! Salut! Bine te-am regăsit! Iată-ne în magazinul virtual tudoran.eu. Ei bine, de astăzi poți să-ți cumperi vinurile de care eu vorbesc, direct de la sursă. Nu trebuie decât să intri în internet pe tudoran.eu, să-ți alegi produsul, să-l tragi în coș și să-l plătești, evident. Ți-l trimit cu TNT-ul, numai decât. Avem vinuri, avem pachete, avem chiar și subscription. Uite, am și talangă. Doamnelor și domnilor, publicitate! Altă casă de vinuri din Drăgășani este următoarea. Casa de vinuri Iordache. Iar noi tocmai îi pășim pragul. Trăiți! Uite ce frumos! Spa, piscină, vie. Aici tragem noi. Aici parcăm. Aici ne dăm jos din tren. Domnul Iordache acum 5 ani era primar în Drăgășani. Astăzi este doar vinificator. Un om cu toate alibiile. Casa de vinuri Iordache, fondată de fostul primar Gheorghe Iordache. Pe la 2001 a început treaba. Podgoria pe care a construit-o a aparținut străbunicului Iordache Ionescu, care pe la 1880 a venit și a fondat această cramă. Mă aflu într-unul din bazinele unde pe vremuri se făcea vinul. Acum este loc numai bun de păstrat. Astăzi primarul Iordache produce 10-15 vagoane de vin anual, iar pe cele 30 de hectare se află vițe de vie ca Sauvignon Blanc, Cabernet Sauvignon, Negru de Drăgășani, Crăpășit selecționată, Pinot Grigio și așa mai departe. Vinurile domnului Iordache nu fac rabat de la calitate. Sunt listate în mai multe restaurante din Craiova, Slatina, București. Au ajuns până în fața marelui, că e mare, Francis Ford Coppola. Și eu și colegul suntem oameni de aur. Pentru familia Iordache, omul de aur e consumatorul de vinuri de la Casa de Vinuri Iordache, desigur. Tu ce bei? Bine. Iar pentru a atrage cât mai mulți vizitatori, pentru a-i bucura, pentru a-i omeni, domnul Gheorghe Iordache a ras pur și simplu puțină vie ca să creeze acest lac și acest parc minunat dendrologic. Nu că-i fain? E fain să stai, să șezi și să cugeți. Oare am plătit lumina? Așa trecea viața în Olt. Mai beai un roze, mai făceai un mileu, o față de masă, un capot, ceva simplu. Că la 1800 ce vrei să faci?
Sunt proful de vin și tocmai mă dau în bărci. Privește, Drăgășaniu, privește Oltul. Iar acum, privește această locație minunată. Această clădire a aparținut Academiei Române, iar pe vremuri, studenții la horticultură veneau aici în practică pentru a studia vinificația. Acolo era sala de mese, aici erau dormitoarele, acolo învățau. Nu e așa că, din păcate, astăzi studenții nu prea mai vin? Te iubesc mult. Și eu te iubesc mult. Păcat de clădirea asta, păcat de ce a însemnat Academia Română pe vremuri și păcat de studenții care puteau veni la botul calului să priceapă exact ce înseamnă aceste soiuri autohtone românești. Din păcate, astăzi locul este frecventat doar de cei care vor să se joace de-a mama și de-a tata. Salut! Tocmai te uiți la un nou episod din Proful de Vin. Ce ai mai putea face în Drăgășani? Simplu, să joci popice cu copiii. Și cum mergeam noi prin Drăgășani, ne-am gândit să-l vizităm și pe domnul Isărescu. Însă era foarte ocupat cu roborul, așa că am amânat-o pentru vara viitoare. Tot pe dealul viilor vei găsi următorul domeniu, Drăgașii. Povestea lui pare mai mult un scenariu de film hollywoodian. Proprietarea domeniului, doamna Enescu, avocat, a ajuns în Drăgășani cu o speță ce ținea de un teren. Speța s-a dovedit a fi atât de atractivă încât astăzi o regăsim pe doamna avocat în rolul lui Russell Crowe din filmul A Good Year. L-ai văzut, nu? În momentul de față, domeniul Drăgaș este un loc deschis oricărui iubitor de vin, principalele obiective turistice fiind Podgoria de 7 hectare, salonul de degustări cu vinuri din dotare și, nu în ultimul rând, pensiunea. Însă, pentru ultima parte, adică pensiunea, doar cei care se dovedesc destoinici și fiind cunoscători pot să acceseze nivelul următor. Simplu, cauți, bei, te informezi și apoi bați la ușă, că-ți Drăgășanii sunt, dar nu chiar pentru oricine. Un pios omagiu celui care s-a născut aici. Îi plăcea și vinul. Păcat că n-a băut mai des, putea crăpa mai repede.